Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje în legătură cu persoana la care tu te gândești sau în legătură cu o situație. Să vedem ce se întâmplă și ce nu știi tu. Avem un rege de bâte, marea preoteasă și turnul. Aici este clar vorba despre o persoană care ține niște secrete care deja încep să se clatine. Poate e cineva care a făcut un pas greșit și nu ți-a spus, poate să fie și o persoană care în interiorul său fierbe pur și simplu pentru că își face tot felul de gânduri sau posibil ca persoana aceasta să ascundă ceva. Mai poate să reprezinte aici și un bărbat care este ceva mai misterios, este ceva mai ciudat. Poate să fie și un bărbat care nu-i sincer sau un bărbat care nu e de casă. Pentru alții, în schimb, poate să fie și cineva care are niște secrete la locul de muncă sau cineva care are niște planuri de care nu spune. Cineva face aici niște activități și nu spune de ele. Pentru tine avem 4 de monede. Pentru tine, uite, e un moment în care ești foarte stăpân pe tine, ești foarte sigur pe tine. Tot pentru tine, uite, e un moment aici în care vrei o siguranță, vrei să știi sigur cum merge relația, vrei să știi sigur încotro se îndreaptă, vrei să știi sigur dacă ai ceva concret de la această persoană. Însă, ce văd eu este că unii dintre voi vă axați foarte mult în acest moment pe sfera aceasta de bani. Pentru tine. Și avem așa, diavolul și 10 de monede pentru tine. Pentru tine aici, ce văd eu, are legătură cu o persoană care îi place foarte mult să dețină controlul. Poate, nu știu, să fie vorba și despre tine, da? Îți dorești foarte mult să deții controlul în casa ta, în cercul de prieteni. Poate să fie vorba și despre o relație, că e ca și cum îți dorești aici neapărat o familie, îți dorești neapărat o relație bună, o relație oficială. Mai vreau un mesaj. E posibil să aveți pe cineva care încearcă să vă manipuleze. Pajul de monede. Uite, aici ce văd eu? Și un proiect nou, o situație nouă sau o persoană nouă care a apărut. Poate să fie, uite, că unii dintre voi începeți să analizați diferit ceea ce se întâmplă. Începeți să vedeți foarte puternic și partea practică a lucrurilor. 3 de cupe în casa ta. Deci aici e vorba de o bucurie mică, o petrecere, o realizare. Tot 3 de cupe poate să reprezinte, bineînțeles, și un nou început. Tot 3 de cupe poate să reprezinte și un fel de petrecere casa ta sau o bucurie mică. Pentru alții simt că, nu știu, parcă aveți o familie mică sau lăsați să se apropie de voi doar anumite persoane. Și avem așa, regina de bâte, regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, dar și o legătură cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Nu știu, alături de o prietenă, alături de cineva drag, te bucuri de un anumit lucru. Alături de o persoană foarte apropiată ție, acționezi într-un anumit mod. Da? Împreună cu cineva apropiat. Uite, aveți parte de o bucurie aici. Și uite, avem roata destinului. Poate să fie, uite, că și o discuție cu o prietenă sau o discuție cu cineva poate să schimbe destul de mult lucrurile. Da? În curând, pajul de monede. În curând, o veste bună pe care o primești legată de bani. Mai văd aici și o conexiune pe care o puteți avea cu o persoană foarte hotărâtă. Este o persoană care se află la început de drum, din punct de vedere profesional. Pentru unii poate să fie și un proiect nou, pentru alții poate chiar aveți un examen sau intrați în legătură cu o persoană care e dornică să studieze, e dornică să știe de toate. Hai să vedem, în curând. Avem așa, cavalerul de monede, 6 de cupe.
Poate cineva care vine către tine cu un cadou, cu o propunere, cu un pachet, cu un colet. E un personaj aici care pur și simplu se apropie mai mult de tine. E o persoană care își dorește aici să-ți fie mai aproape. Mai vrea un mesaj. Soarele. O legătură cu zodia Leu. Unii, dacă așteptați un răspuns din punct de vedere financiar sau profesional, atunci acesta este pozitiv, dar ce mai văd eu aici e că studiezi ceva, analizezi ceva care te poate ajuta foarte mult. În viitor, 5-ul de spade. În viitor aici o ceartă cu cineva. De asemenea, văd și o persoană care își urmărește foarte mult interesul. E cineva care profită de o anumită poziție în care se află, dar mai văd și pe cineva care își dorește foarte mult să iasă victorios dintr-o situație. Hai să vedem în viitor. Ce-i cu 5-ul ăsta de spade? 6 de monede. Na, în viitor, cineva care se simte ușor amenințat sau poate să fie și o problemă aici legată de niște cumpărături, o problemă legată de bani, de muncă. E ca și cum zici, bun, dar nu sunt plătiți suficient sau nu sunt văzut suficient. Avem lumea, o eliberare în viitor. Aici, cu lumea, poate să fie vorba și despre sfârșitul unei nedreptăți. Deci se sfârșește ceva. Regele de spade mai avem. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsători. Cred aici că are legătură cu ultimă ceartă, ultimă discuție cu un bărbat care e mai rațional din fire, e mai dur, poate e vorba de o persoană mai șireată, cineva care își urmărește doar interesul sau e o persoană foarte rece aici. Și uite, e clar vorba de un sfârșit și are legătură și cu regele ăsta de bâte. Posibil ca cineva aici să intervină. E un sfârșit, uite, a unei perioade întunecate din viața ta. Ce nu știi tu? 4 de spade. Ce nu știi tu? Cineva se relaxează, cineva se odihnește, cineva se simte bine. Ce nu știi tu? Văd o persoană care, nu știu, fie e în vacanță, fie o persoană care e foarte relaxată, e foarte liniștită. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Asul de spade și spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Cineva a decis aici să nu mai acționeze. Sau cineva este într-o perioadă în care se vindecă, da? Poate e o perioadă în care are probleme de sănătate. Persoana aceasta și ia pauză. Pentru alții, în schimb, poate să însemne și cineva care e pedepsit. 8-ul de spade, uite, totuși cineva, nu știu, are prea multe gânduri, da? Are prea multe gânduri, se simte blocat, nu știe cum să iasă dintr-o situație și cineva care se complace așa. Avem moartea, o conexiune cu un scorpion. Cineva care trece prin niște conștientizări, cum că e cazul să iasă din acest blocaj cu spânzuratul și să acționeze cumva, pentru că eu văd clar un sfârșit. Cineva se simte pedepsit, se simte obosit. 8-ul de bâte. Avem multă pasiune aici. Treiul de monede, 4 de spade. Cineva aici care tot încearcă să trimită mesaje sau cineva care pur și simplu se abate de la ideea aceasta de a acționa. Parcă cineva care și-a luat liber sau a zis gata, eu nu mai acționez, eu nu mai fac nimic. Hai să vedem ce zice acest tarot. Ce nu știi tu? Ei, poate să fie și cineva care are probleme cu legea în jurul tău, dar și o persoană care începe să-și dea seama ce anume are nevoie. Începe să-și dea seama de faptul că fie e cazul să te respecte, fie e cineva care începe să-și dea seama că
acționează într-un mod imatur, într-un mod jos și că poate mai mult de atât. Uite, avem o discuție pe care omul ăsta o are. E o discuție care poate să țină de ideea de relație, dar în același timp omul ăsta poate să sfătuiește cu cineva. Mai vreau un mesaj, ce nu știi tu? Avem întâlnire și a câștiga mulți bani. Parcă e cineva care își face niște strategii aici. Mai poate să fie și că o persoană e ca și cum e obligată să meargă undeva, să acționeze cumva anume. E și cineva care, repet, simte nevoia de pauză, pentru că e ca și cum persoana aceasta e obosită, e plictisită, poate chiar are și o problemă de sănătate. Pe neașteptate, îndrăgostiții, pe neașteptate o discuție pasională pe care o ai cu cineva. Poate pentru unii să fie vorba și despre un cuplu care apare în jurul vostru, dar pentru unii văd eu o veste de dragoste sau o veste în legătură cu ceva ce iubiți foarte, foarte mult. Hai să vedem, pe neașteptate. Iar și o tentație. 9 de spade. Uite, e un personaj foarte stresat. Uite, regele ăsta de bâte, pe neașteptate. E un personaj foarte stresat, foarte agitat, care vine și îți dă veste. Sau omul ăsta e foarte stresat și atunci vrea să vină către tine. Pajul de spade, pajul de bâte. Deci regele ăsta de bâte poate să acționeze într-un mod foarte imatur. Poate, știu eu, este imprudent, poate este puțin impulsiv, da? Vine așa rapid către tine, îți dă mesaje, reacționează într-un mod dur. Patru de cupe. Da? E un om aici foarte plictisit, obosit pur și simplu de viață. Doar că omul ăsta e posibil să și sufere așa puțin. Pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, cineva care, nu știu, vine să-ți repare ceva sau poate să fie o persoană de la locul de muncă care îți face ochi dulci sau care încearcă să se apropie de tine. Avem niște vești supărătoare și o fericire mare. Nu știu, parcă e cineva care pe de-o parte e supărat, pe de altă parte e bucuros. Și are legătură cu un sfârșit. Deci e un om aici care e foarte imatur. Ce o să te mire temperanța, o legătură cu un săgetător. Ce o să te mire pe tine aici, fie este vorba despre o împăcare, fie este vorba despre o veste care apare și care are legătură cu ideea de sănătate, de vindecare. Pentru alții poate să fie și cineva care se străduiește aici să se concentreze pe două situații diferite, pe două locuri diferite, două persoane diferite, două lumi diferite. Da, și avem temperanța, regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate femeia asta te liniștește. Da? Faptul că vine, te ajută cu ceva, e grijulie femeia asta față de tine. Pentru alții poate chiar liniștea aceasta să aibă legătură cu sfera materială. Mai vreau un mesaj. Ce o să te mire? 9 de monede, niște bani pe care îi primești. Dar și faptul că devii aici mult mai independent sau mult mai independentă din punct de vedere financiar, poate chiar mult mai încrezătoare în forțele tale. Poate niște vești pe care le primești de la femeia asta și uite, au legătură cu o persoană care a trădat în dragoste sau are probleme cu dragostea. Hai să vedem ce o să te mire. O dovadă. Asul de monede, 5-ul de spade. Cineva care ți aduce aici o dovadă în față, în legătură cu o trădare a cuiva. Și veștile astea pot fi destul de șocante. Hai să vedem ce o să te mire. O călătorie avem aici, un bărbat bun, femei și gânduri la limită.
Poate chiar să fie vorba de cineva de la drum care îți spune ceva despre o limită la care un bărbat a ajuns sau o limită la care cineva este. Poate să fie vorba și despre niște așteptări, uite, pe care tu le ai ca femeie. Hai să vedem ce zice acest oracol. Oracolul zice așa: îmi pare rău că nu am fost persoana de care tu aveai nevoie. Sper că înțelegi partea mea de poveste. Deci aici e cineva care încearcă să se sustragă dintr-o situație. Cineva încearcă să-ți explice și părerea sa. Cineva va încerca aici să-ți explice și punctul său de vedere. Te iubesc, doar că nu pot să o spun tare. M-ai lăsat fără răspuns la întrebări. Interesant. Hai să vedem ce zice acest oracol. Și avem așa: pasiune, o chimie nebună, distracție, o dorință arzătoare și avem o separare. Cineva care se gândește la tine. Uite, aici poate să fie vorba despre o pasiune, da, care e trecătoare, o relație care se rupe, o situație care pur și simplu se finalizează. Iar la bază avem iubire. Deci este clar vorba aici, uite, despre o conexiune pentru unii un narcisist. Da? Și de aici lucrurile se rup. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.